Poezia e vârsta grea a zilei. Am făcut pământul perfect, rotund, egal, așa cum ar fi fost dacă la facerea lumii Dumnezeu aș fi fost eu. Dar cum ar fi fost lumea dacă Dumnezeu aș fi fost eu? Eu, un adjectiv singur, un adverb singur, un cuvânt singur, un testament singur, un neliniștit singur, un multiplicat singur, un damnatizat singur, un singur cuvânt, eu. Singur. Singura clipă de adânc este marea. Singura clipă de vis este somnul. Singura voce în viață este pământul. Singura notă a muzicii este pasărea. Singura clipă din umbră este noaptea. Singura clipă de liniște ești tu și eu. Mi-am spus așa, deodată, că cerul nu e cer și nici câmpia verde nu e verde, dar nici albastra mare, ce-i neagră uneori, nu-i mare și nici hârtia pe care scriu naivile midei nu e hârtie. Și am crezut atunci că nici eu nu-s eu. Și atunci, unde sunt dacă nu sunt? Și m-a cuprins o mare întristare și am pornit în lume. Câtă nedumerire! Și am căutat și cerul, și stihia, și marea, și câmpia, și chiar hârtia, ce m-a făcut să cred că nu mai existam. Dar n-am găsit nimic. Și am întrebat pământul dacă sunt. Și m-a trimis la lună. Și mai apoi la stele. Și la soare. Și soarele mi-a zis că le-a încuiat pe toate. Pe mine însumi chiar, ca să-mi apară altfel. Marea, cerul, stihia, chiar și hârtia. Pentru că atunci poezia pe care ades o scriu, crezând că știu să scriu, să fie măcar o dată poezie curată. Mi-e teamă
de abisul surpat în urma pașilor mei. Mi-e teamă de privirea pe care o întorc trecutului. Mi-e teamă, fiindcă mirajul de atunci e stânca de acum. Dacă acum ești spirit, spirit voi fi eu. Dacă ești o umbră, voi fi umbra ta. Dacă ești un nor, lacrima ta fi voi. De ești fir de iarbă, rouă îți voi fi. Dacă ești o floare, eu voi fi polenul. Dacă ești o rază, eu voi fi lumina. Dacă ești pământ, voi fi magma ta. Și de ești nimic, tot ca tine fi voi. Trăirile mele sunt retrăirile trăirilor noastre. Ziua de azi a început trist, cu praf de cenușă. Drumul pe străzi mă tulbură. Lumea mă înconjoară și vorbele obosesc auzul, dar merg pe stradă. Și nu-i văd și nu-i aud. Îmi amintesc numai clipa când doar eu am văzut ascuns în tine trandafirul. M-am aplecat să-i sorb culoarea, dar flacăra m-a ars și acum merg. Merg pe străzi. Și poate că doar am vrut să văd în tine trandafirul pe care tu nu l-ai avut niciodată. Nici n-ai știut ce dar de preț ți-am pus în suflet să cred că mi-ești a idoma, suflare și viață. Și acum merg, merg pe străzi. Și am văzut în tine trandafirul, doar al meu și nu al nostru, fiindcă numai eu pot să văd trandafirul. Shh.
sunt copac contorsionat în ramuri. Sunt copac uscat, contorsionat de timp prin ramuri, cu rădăcini căutând în pământ praguri, cu rădăcini căutând în adânc noi ramuri. Sunt cactus în deșert, mușcând pământul sterp. Sunt cactus în deșert, prin soare, căutând în nisipul ridat floare. Sunt stâncă șlefuită în sculptură, sunt stâncă șlefuită în sculptură. Sunt timpul ce alunecă în timp. Dacă pământul ar putea, s-ar răsturna peste case, locuri, tot, dar mai ales s-ar răsturna peste oameni, murind. Dar pământul nu poate, rotit între stele. Doar oamenii mor pe pământ, sus, jos, la dreapta, la stânga. Pământul însă nu-i suportă, îi alungă, îi aruncă, îi mută de colo, dincolo, până se plictisește, până se satură de oameni. Nu se satură de sete. Primește atunci lacrimi calde, lacrimi reci. E cea mai bună apă la cea mai crudă sete. Și pământul adoarme îmbătat și nu mai vede omul. Dar când se trezește, îl cuprinde sila de sete, de oameni, și pământul se cutremură. Magma e sătulă, scoarța e destulă și pământul se mișcă, azvârlind, scuturând, desprinzând, sfâșiind, rupând, ucigând și rămânând. În sfârșit, singur, purificat, liniștit, pietrificat, și adormind, binecuvântat de soare. Nu de oameni. Frig, pitic, nimic. Vino aici, voinic, învăluie trupul meu, uitat, secat, îndurerat, și fă-l ca ghețurile tale, înalte, reci, albe, de sidef nepătat. Cum să recunosc echilibrul vieții în dezechilibrul ei? Liniștitoare armonie a sunetelor, găsesc în tine culorile toate amestecate. Și mă joc cu clapele tale colorate diferit. Le iau pe rând, fără să le ating, apoi le privesc și le simt
lumina sau noaptea. Iubirea mea e noaptea. Nu ți-auzeam pașii, dar îi simțeam călcând încet, arar, pe noapte. În față, eu mergeam cu altul. În urmă, tu erai cu stele. Mă iubeai, te iubeam. Eu eram cu altul. Tu cu tot în altul. Inima mea, prinsă în tentaculele tuturor caracatițelor, neputincioasă înaintea morții. Creierul meu, pustit, gol, inert, beat, inconștient și totuși plin de rațiune. Urechea mea, gemetele, urletele și lacrimile tuturor gazaților răsunând multiplicate. Trupul meu, înconvoiat și drept, lovit cu nuiele, dar încă puternic, încă sfidând, fruntea mea aplecată peste crucea de mormânt, ascultând zgomotul de azi al clopotelor răsunând tari din ce în ce mai tari. Ochii mei privind orbiți în mine. Aș vrea să mă mai nasc o dată ca să trăiesc la fel, dar în alt fel.
you dream of, dream really do come true. High above the chimney top, that's where